Zile că le zici bine. Îmi place să bastep și să cânt de dimineață. Ea îmi bate în țeavă zi de zi. Când mă prinde în lift, dă palme peste față, până ochiul stâng mi-l face gri. Dar cu toate astea, în fiecare seară mă trezesc cu ea la ușa mea. Haide, ne destul, haide, rupem halatul, tu-ți din să rupem patul. E vecina mea, arată atât de bine. Ziua-mi face rău, dar noaptea-mi face bine. Vecina mea arată atât de bine. Ziua-mi foarte rea, dar noaptea-i sus la mine. Oh! Dă-i un pic la strofa aia de repede. Hai să fac. Fiți atenți aici, surpriză. Am întâlnit la bloc, eram la vizier. Ținea o apă în mână și purta ceva lejer. Avea un talac alb, chicios, s-a dus din China. Era secat pe scări când mi-a zis că e Adelina. Nu pe scări. În afară să-ți bage un foc cu soiul. Și-am încercat o zic, nu vrei să-ți duc un noiu? La mine și mi-a spus, da dragă, iau găleata și o duc la tomberon. Renovează și că-și face reasa ambroz. Aveam de dus la ghenă, opsaș, plin de moloz. Draga mea, te rog să-mi schimbi gramatica, dar ești limpede și bună ca aqua carpatica. Nu se poate. E vecina mea, arată la caserie, Liviu Vârciu. Gata. Cam asta e. Foarte tare, foarte